poate împalma. Vin în alianță. Accept. Dar trebuie să ne arătați ce să facem. Totul e diferit pentru noi. Cu Skibidi Toilet ne e foarte greu să atacăm. Toate Skibidi Toilet e foarte greu. Foarte greu să-i atacăm. Și avem nevoie de ajutorul vostru. Ne aliem cu voi. Alianța se tot face mai mare. Adevărat. Singurul lucru care a mai rămas. Tu. Eu. Da, tu. Tu intri în alianță. Eu intru. Mereu voi intra. Fiecare alianță care mă ajută să opresc Skibidi Toilets.